tuturor! Suntem într-un nou live. Știu că voi sunteți obișnuiți să mă vedeți live la orele 17, dar iată că avem subiecte foarte, foarte importante și anume, așa cum știți și dumneavoastră, capitala a intrat în scenariu roșu și iată că se vor închide din nou restaurantele, teatrele, cinematografele și chiar și școlile. Pe de altă parte, mâine se organizează un mega protest național împotriva legii vaccinării obligatorii și pașapoartelor de vaccinare. Pentru acest lucru am doi invitați speciali, pe Amalia Belantoni, pe care cu toții o știți din toate transmisiile live. Bună, Amalia, și bine ai venit în emisiune. Bună ziua tuturor! Mulțumesc de invitație! Pe domnul Stoian George Daniel, care este membru în Consiliul Director al Asociației Pro-Decizie Informate și membru în Asociația Alianța Părinților. Bună ziua și dumneavoastră! Bună ziua și mulțumesc și eu pentru invitație! Mi-aș permite să încep cu dumneavoastră, domnule Stoian, pentru că, iată, mâine organizați acest mega protest. Despre ce este vorba? Ce vă nemulțumește, de fapt? În primul rând că nu organizez protestul. Protestul este organizat de Alianța Părinților împreună cu o mulțime de alte asociații. Membru în această asociație și participați la acest protest. Particip la acest protest. Păi, ceea ce ne nemulțumește este ceea ce ar trebui, zic eu, să ne mulțumească pe absolut oricare dintre noi. Vă pun o întrebare simplă. Dacă de mâine dumneavoastră sau copiii dumneavoastră ați fi obligați să vă lăsați efectiv injectați cu diverse vaccinuri, ați fi mulțumiți cu acest lucru? Sub nicio formă. Bun, nici eu. Pentru că sunt împotriva acestor vaccinuri, dar încă ele sunt în stare de studiu. Ele nu sunt încă finalizate, nu se cunosc încă toate reacțiile adverse. Deci cred că majoritatea de aceea nici nu vor să se vaccineze, pentru că nu se cunosc efectele nici de prevenție, dar nici reacțiile adverse. Da, dacă vorbim despre serul experimental care este prezentat drept vaccin pentru coronavirus, într-adevăr așa este. Dar noi manifestăm duminică împotriva proiectului de lege a vaccinării obligatorii. În acest proiect de lege care a trecut deja de Senat în anul 2017 și iată că suntem în 2021 și nu a trecut și de Camera Deputaților, atât mulțumită unor deputați care au luat atitudine și au depus amendamente, cât și mulțumită societății civile care s-au organizat și și-a manifestat, cum să spun, totalul dezacord în legătură cu prevederea acestui proiect de lege. Pe scurt, în acest proiect de lege este stipulat că ar trebui să fim vaccinați. Obligatoriu, este cuvântul obligatoriu menționat de nenumărate ori. Atât copiii, cât și adulții. Ceea ce puțină lume a știut până de curând, este vorba și despre vaccinarea obligatorie a adulților. Cu câte vaccinuri? Este stipulat clar în proiectul de lege că se stabilește prin hotărâre de guvern. Deci guvernanții, indiferent cum o să-i cheme în viitor, în prezent și în viitor, guvernanții ar avea printr-o asemenea lege, dacă acest proiect de lege s-ar transforma în lege, guvernanții ar avea un cec în alb să ne injecteze cu absolut oricâte vaccinuri, de orice fel și ori de câte ori vor dori să o facă. Ceea ce înseamnă, da, eu vă invit să citiți proiectul lege. Eu știu că este șocant pentru foarte mulți oameni și mi s-a întâmplat să discut cu diverse persoane și să spun neadevărat, nu se poate așa ceva. Și le-am dat link-ul de pe site-ul Camerei Deputaților și le-am spus, vă rog frumos, citiți cu proprii ochi ca să vedeți despre ce este vorba. Deci asta ne nemulțumește, faptul că prin acest proiect de lege ar avea loc o reală naționalizare a corpurilor noastre. Și gândiți-vă bine, ce a mai rămas nevândut în România? Noi. Ființa umană. Adică statul să ia decizii pentru copiii noștri în condițiile în care ei ce fac? Ne dau acea indemnizație de 40 de lei, 75 de lei și acum, nu știu, 120-150 de lei. Este incredibil. Deci statul nu contribuie cu nimic la creșterea copiilor. În schimb, doresc să ia decizii în ceea ce privesc
în ceea ce privește sănătatea lor. Mă iertați, reprezentanții statului în ultimii 30 de ani au contribuit cu diverse lucruri. Haideți să le analizăm. În primul rând, suntem pe locul 2 în Siria la număr de populație fugită din propria țară. Dacă în Siria înțelegem, da, și e oficial lucrul ăsta, dacă în Siria înțelegem, fiindcă au avut vreo 6 ani de zile război civil, în România, fără război, deci noi n-am avut război, suntem pe locul 2 ca populație fugită din țară. Natalitatea în România este într-un declin absolut dezastruos. Spre orizontul anilor 2040 se estimează că vom mai fi 15 milioane. Atenție, 15 milioane cu toți cei 5 milioane și ceva plecați în afara țării. Pentru că atunci când vorbim despre 20 de milioane de români, în jur de 5 milioane dintre ei au fugit din țară. Cu ce au mai contribuit reprezentanții statului? Păi uitați, au mai contribuit foarte mult cu privatizarea mare parte din ceea ce era în proprietatea statului. Practic, în momentul acesta, statul mai are doar câteva active sub control, restul sunt privatizate. Am dus-o noi mai bine? Am avut noi un trai mai bun pentru că s-au privatizat active de valoare și după aceea au intrat sub control altor entități private? Nu. Ce a mai făcut statul? Păi a făcut un lucru extraordinar. Nu statul, reprezentanții statului. În 30 de ani, în România a fost construit un singur spital public. Este unul. Unul singur. Deci în 30 de ani și abia a fost finalizat în mășel anul trecut. În rest, niciun spital, nici o policlinică publică, nimic. Statul a dovedit în plin că are mare grijă de noi, reprezentanții statului. Tocmai de aceea suntem, cred că, pe locul 2 la numărul de bolnavi de cancer în Uniunea Europeană. La boli cardiovasculare suntem de asemenea pe primele locuri și toate lucrurile astea le putem corela cu încă un aspect. Știți cu toții că poluarea în România, mai ales în marile orașe precum Bucureștiul, este la cote alarmante. Efectiv, oamenii mor. Văzusem anul trecut un studiu cred că al Comisiei Europene și se estima că în jur de 20.000 de oameni mor în România anual din cauza bolilor provocate de poluare. În 30 de ani. Statul a avut mare grijă de noi. Și apropo, defrișarea pădurilor. Iarăși e un mare merit al reprezentanților statului. Avem poluare masivă, ne sufocăm la propriu, acum ne sufocăm și fiindcă ne obligă să purtăm mască, ne sufocăm la propriu din cauza aerului poluat, ne îmbolnăvim și fiindcă în mărinimia lor, reprezentanții statului n-au făcut absolut nimic pentru ca mari companii private să defrișeze la ras o mulțime de păduri din această țară. Nu amărâția care se duc și iau o căruță de lemne iarna să încălzească, nu aceia sunt vinovați pentru defrișarea țării. Mari companii care au protecție de la cele mai înalte niveluri decizionale din această țară. Deci noi după toate aceste lucruri trăite pe pielea noastră, ar trebui să avem încredere că guvernanții, indiferent de culoarea lor politică, indiferent de cum îi numește, vor avea mare grijă de noi și ne vor injecta obligatoriu cu o mulțime de vaccinuri pentru binele nostru. Iertați-mă, eu nu pot să fiu atât de naiv încât să cred așa ceva. Amalia, ești o prezență adorabilă, dar pe de altă parte ești și vocea celor din Horeca care sunt nemulțumiți de toate nenorocirile care s-au întâmplat de anul trecut, din 9 martie, iată, acum peste o zi se împlinește un an de când suntem și ne luptăm cu această pandemie, iar Horeca este la pământ. Când se dă drumul, când se închid, când trebuie să investiți în tot felul de dezinfectante, în terase. Deci e o nebunie, pur și simplu. Ce veți face? Pentru că iată că se pare că din nou se vor închide restaurantele. Evident. Pentru că atunci când spui un restaurant trebuie să te gândești că spui și ai în spate poate zeci și sute de persoane angajați, bucătari, ospătari, manageri și așa mai departe. Adică atunci când spui un restaurant trebuie să te gândești la oamenii din spatele acestuia. Da, oamenii din spatele acestuia pe care, așa cum bine a notificat domnul Stoian George, conlocutorul nostru, care au ales să plece. Eu personal vă pot confirma că în cele 3 valuri ale acestei pandemii a trebuit să schimbăm de 3 ori personalul pentru că au ales să meargă la mai bine în Anglia, în Spania, în Italia,
unde există niște indemnizații pentru această perioadă de COVID, există niște indemnizații pentru familiile care au diverse probleme. Vă dau un simplu exemplu în cazul nostru, că trăiesc într-o familie și într-o comunitate de italieni. Italia, să știți că dă de la 900 la 1400 de euro pentru familii care au și copii și care nu au un loc de muncă. Imaginați-vă cum aș putea eu să cer unui angajat din Italia, pentru că din nefericire a trebuit să aducem pentru localul nostru, care este un mic restaurant cu specific sicilian și specialități exclusiv siciliene, și evident a trebuit să ne aducem personalul tot din Sicilia sau implicit din Italia, pentru că aici în România, să știți, vă spun sincer, nu am reușit să avem un personal stabil. Până mai ieri, când s-a dat din nou această veste de închidere a restaurantelor, pentru că evident pandemia înseamnă restaurante, deci focarele sunt între ghilimele, acum vorbesc pe ton ironic, evident, pandemia asta este din cauza restaurantelor și toate aceste virusuri, toate aceste necurate au loc aici la noi în cinta restaurantelor. Și atunci au plecat din nou. Deci eu în momentul de față mă găsesc eu cu soțul și cu copiii, încercând, vă spun, pentru că nu înseamnă că voi reuși. Eu în momentul de față sunt aici, soțul meu este singur cu copii și încercăm să facem o pregătire pentru restaurant, pentru că pe lângă personalul de care ai nevoie și de o pregătire. Ca să faci o pizza trebuie să ai o făină, o apă, o drojdie, o salam, un sos de roșii pe care trebuie să le pregătești. Îți vine sau nu-ți vine clientul? Să fim foarte realiști, adică tu trebuie să faci un număr de cocă, un număr de materie primă pentru salată, pentru carne, indiferent dacă tu vei avea sau nu clienți. Deci aceasta este o investiție nerambursabilă, negarantată, pe care tu după 24 de ore, așa cum spune foarte bine și DSV-ul, așa cum îți impune legislația în vigoare pentru etichetare și pentru folosirea acestor produse, să le arunci. Deci, efectiv, tu dacă în 24 de ore nu ai reușit să le dai, să le vinzi, să le comercializezi, va trebui să le arunci, pentru că oricum durata de viață a unei salate, a unei felii de carne sau unui sos de roșii este acesta, de 24 de ore, maxim 48. Dar ceea ce este, să știți, foarte, foarte greu în momentul de față este batjocora prin care noi trecem, noi cei din Horeca. Dar care Horeca? Atenție! Eu, cea care nu am unghii puse și spăl vase, eu, cea care servez la masă, eu, cea care mă duc și fac cumpărături, eu, cea care dă pe jos cu mopul și mătură și strânge farfurile de pe masă. Și nu mi-este rușine să o menționez. Da? Nu ești patroana în spatele restaurantului. Eu nu sunt patroană, nu sunt investitor, nu sunt manager, chiar dacă am această titulatură pe cartea de muncă, dar eu, ca să-mi pot face să supraviețuiască această mică afacere pe care o am, a trebuit să mă apuc să muncesc și să las orice tertip, orice gândire anormală, pentru că sunt clienți care vin cu masca, nu mă recunosc și atunci, băi, chelnerițo, și evident, în momentul în care ai o facultate, ai o pregătire superioară față de cel care ți este la masă, încerci totuși să explici că tu ești nu cheremul, ci la serviciul clientului și încerci să explici că și noi avem o demnitate și trebuie să te comporți cu un om, chiar dacă te servește, pentru că mâine poți să fii și tu în locul lui și să te servească el în diverse alte ipostaze, magazine, haine, pantofi, nu știu. Aici trebuie să existe această lipsă de umanitate. Dar ceea ce ne deranjează foarte, foarte mult pe noi, cei mici din Horeca, este faptul că în momentul de față există anumite asocieri, nu asociații, asocieri de persoane bine puse, cu un anumit nivel financiar, cu un anumit buget, cu anumite influențe în domeniul acesta nostru de industrie, care se autoproclamă ca și reprezentanți ai Horeca în România și cer vaccinarea obligatorie, despre care spunea și Stoian, vaccinarea aceasta de COVID, cer testarea clienților și a personalului PCR, cer prezentarea unui pașaport sanitar. Vreau să spun un singur lucru. Eu sunt personal de Horeca, nu sunt personal sanitar. Eu nu am abilități să fac injecții, n-am abilități să fac tampon, n-am abilități să manevrez orice instrument sanitar și nici nu vreau. Nu vreau să-mi asum responsabilitatea, pentru că de aceea există medicină, există sănătate, există Horeca, există construcții. Fiecare a fost pregătit să facă ceva conform la ceea ce este nevoie. Da? Deci eu nu voi putea niciodată la intrarea în restaurant să fac un test PCR. Nici măcar nu știu cum se folosește, nici măcar
Nu vreau să știu, pentru că eu am fost... Restaurant, în primul rând, că vine să se relaxeze, nu vine să stea să-și facă tot felul de... Evident, dar vreau... Exact, și vreau și eu să înțeleg de ce. Este ca și cum cineva acum ar veni în numele tău și ar spune: uite, Antonela a spus că trebuie să facem așa ceva. Nu, dragii mei, tot ceea ce se vehiculează în momentul de față, cu scrisori deschise, cu proiecte de lege, nu sunt părerile noastre, ale muncitorilor, ale lucrătorilor din Horeca. Sunt niște nevoi ascunse, evident, și niște acorduri pe care le fac acei acele personaje care sunt lei, care sunt super bogați, care au afaceri de miliarde, care evident împreună cu statul vor manevra teste, vor manevra mănuși, vor manevra tampoane, vor manevra seringi, astfel încât câștigul lor să devină colosal. Iar eu, persoana de rând, slujitorul de rând al serviciului public, eu va trebui să scot bani din nou pentru toate aceste lucruri pe care eu, împotriva mea, tu mă vei forța și legea îmi va impune pentru că cineva, o asociație, a decis asta pentru Horeca. Nu! Vreau să înțelegeți un singur lucru. Horeca înseamnă acei lucrători care servesc la mese, care spală vase, care grătesc, care miros a mâncare, care se ard pe mâini în cuptoare, care își taie mâinile și degetele în bucătărie, care toată ziua sunt transpirați pentru că asta este atmosfera de bucătărie. Ăia sunt Horeca, nu cei care stau la televizor și aruncă cu banii și explică cum înseamnă să managerezi o afacere, miliarde. Nu, ăia nu sunt Horeca. Ăia sunt doar niște patroni, nici măcar patroni. Ăia nici măcar nu știu unde au locațiile lor, da? Au tot felul de lanțuri, de restaurante, de magazine, de baruri, pe care cred că nici ei nu au idee ce valoare au. Iar noi, săracii de noi, sclavii de noi, stăm și acceptăm ca cineva să vină să zică: tu vei face așa. Nu, dragii mei. Eu, Amalia Belantoni, am înființat o mișcare. Se va numi Horeca Liberă. Dar Horeca Liberă de toată această caracatiță care este făcută din stat, din asociații pe care și le alege tot statul, din mari bogătași, din urmași, acea, cum s-ar spune, mafie. Nu vreau să folosesc un cuvânt pe care niciodată nu l-am acceptat pentru că soțul meu este sicilian și implicit va fi asociat cu acest cuvânt, nu? Eu sunt împotriva acestui lucru și ca mine sunt foarte, foarte mulți care din nefericire sunt prea mici, le este frică, nu vor să-și asume responsabilitatea pentru că sunt amenințați, așa cum mi s-a întâmplat și mie. Dar mie nu mi-e frică. Vreți să-mi închideți restaurantul? Nu este nicio problemă. Voi supraviețui și voi lupta, da? Pentru că și eu am primit la rândul meu amenințări. Încă ceva. Am primit amenințări că ar trebui să nu mai vorbesc așa de mult, pentru că nu se știe niciodată ce se întâmplă mâine, da? Bineînțeles, toate aceste controale la noi sunt non-stop. Dacă în perioada de pandemie, în centru vechi sau pe bulevardele fashion ale Bucureștiului nu trecea o gardă, o poliție, la noi erau câte 4, 5, 20 de oameni care stop, hop, no, hop, nu mișcă nimeni, freeze, poliția! Și trebuie să ai o demnitate, trebuie să ai o umanitate, pentru că și tu ești un om, iar oamenii au niște drepturi, conform Cărții Fundamentale a Drepturilor Omului, conform Constituției României, da? Deci fiecare dintre noi suntem niște cetățeni, pe lângă haina pe care o avem. Și eu am fost stewardesă, 19 ani, am avut o uniformă, dar asta nu mi-a dat niciodată dreptul să țip la un pasager, nu mi-a dat niciodată dreptul și nu mi-a dat niciodată dreptul să impun ceva cuiva. Da? Dar ceea ce este iarăși foarte important de menționat este faptul că, deși eu a trebuit să închid o fabrica de mozzarele pe care am avut-o, pentru că noi practic n-am mai avut cui să vindem. Noi n-am mai avut restaurante pe care să le aprovizionăm, iar atunci când am cerut ajutorul acestei asociații, da, și le-am spus: mă ajutați cu un kil de mozzarella, la câte puncte de lucru aveți, ca să nu închid, să nu-mi trimit angajații italieni, că asta este, mâna de lucru trebuie să fie din Italia, că ei știu să facă mozzarella, nu știe țața Floarea și Cunea Ion, care sunt buni, ciobani buni, dar nu știe să facă mozzarella, da? Știți ce mi-a spus? Ne auzim mai încolo și mi-a răspuns la telefon. Deci atunci când tu ești mare magnat și ești o persoană foarte importantă, influentă și nu știi cum să-ți ajuți cei care sunt la tine acolo în o gradă, nu știi să ți protejezi, nu te interesează, că despre asta este vorba. Pe tine
pe tine, asociație care te denumești reprezentant Horeca, te autodenumești, nu te interesează de mine. Nu te interesează dacă eu am 2 copii. Nu te interesează dacă mor de foame. Nu te interesează dacă mi-am plătit lumină, dacă mi-am plătit gazul, dacă mi-am plătit chiria sau vine cineva să mă dea afară. Nu te interesează. Te interesează doar de interesul tău pe care ți-l aprobă statul. Asta interesează. În toată perioada asta pandemică ați primit voi, Horeca, vreun ajutor de la stat? Nu. În schimb am primit dosare de executare pentru un gunoi care nu ni s-a ridicat într-o perioadă de lockdown, într-o perioadă în care n-a funcționat nimeni, toată lumea a rămas în interior și am primit dosar de executare de la cine? De la o societate, se numește Rebu, foarte frumos, i-am anunțat și le-am spus că o să le fac o publicitate negativă pe toate aceste media, care nu au abilitate pentru sectorul 2, da? Mai mult, mi-au făcut dosar de executare pentru 400 de lei, că mi-ar fi ridicat ridicare, colectare, depozitare, așa scrie pe factură, da? 400 de lei și mi-au pus poprire pe cont pentru 2000 de lei, da? Deci, dacă statul permite așa ceva mai mult de atâta, ce să vă mai spun? Mai mult, Cred că... Nu mai aud pe doamna. Factura acum 2 ani, deși eu sunt abonat la NL, da? Îmi trimite un dosar de la tribunal că trebuie să le plătesc și lor nu știu ce factură din 1900 toamna. Păi cum? Dacă n-ai plătit factura luna următoare, ți-a tăiat-o imediat. Cu ce concept? Cu ce drept? Tu, executor, nu te gândești puțin să verifici? A existat o înțelegere amiabilă. M-ai contactat tu pe mine să-mi spui dacă mi-am plătit factura. Mai mult, NL vine și îmi trimite o factură de 10.000 de lei pentru 4 contoare și îmi spune, păi fă autocitire. Păi eu ca societate comercială n-am cum să fac autocitire, că eu am contoare trifazice și n-am... Același lucru fac de mai bine de 2 săptămâni și rog frumos să ne înțelegem, să vină să citească contoarele, că eu n-am de unde să plătesc 10.000 de lei, 100 de milioane vechi, în condițiile în care n-am activitate. Mai mult, vine și primăria și spune taxă de habitat, 15.000 de lei pe perioada 2020, în condițiile în care n-am funcționat, în condițiile în care nu am avut gunoiul pe care mi l-a impus Rebu să-l plătesc, da? Și îmi spune că trebuie să plătesc obligatoriu și pe 2021, pentru că așa este legea. Păi stai puțin, există un proiect de lege că peste 2 săptămâni se scoate taxa de habitat, dar tu mă obligi să-l plătesc? Există un proiect de lege prin care nu există această obligativitate și totuși tu, statul, ce faci? Mă omori. Bun, statul face ce vrea, dar cine mă apără pe mine? Cine are acolo o voce în Parlament? Cine este acolo care să ia o decizie pentru noi, dar să mă consulte și pe mine? Nimeni. Nu este nimeni, pentru că nimeni nu are voce. Nimeni nu poate să facă nimic până când nu vom intra acolo în Parlamentul României, în Guvernul României, să facem ceva pentru cetățeanul de rând. Nu vorbim despre magnații acestei industrii, vorbesc despre exclusiv domeniul Horeca. Nu vorbim despre lei, despre persoanele acestea care sunt omnipotente. Nu, vorbim despre sclavul de mine care spăl vase și care nu-mi permit să-mi pun unghii false. Despre ăștia vorbim, care trăim dintr-o cafea pe care ne-o bea clientul, care trăim dintr-o pizza pe care mi-o mănâncă clientul, da? Și care totuși eu mă duc și plătesc taxe la stat, că altfel mi pun poprire, care totuși mă duc și plătesc CSA, CNSA, ITM, ITP și toate chestiunile, da? Deci este foarte important să facem diferențierea și să ne gândim foarte bine la ce am făcut. Nu mai are importanță cât am pierdut. Gândiți-vă doar că eu și soțul meu, soț și soție, ca mine mai sunt miliarde, da? Trăim dintr-un salariu, care în momentul de față este 0. Pentru că nu am activitate. Mai mult, astăzi nu știu dacă cineva s-a uitat pe fereastră, ninge afară. Îmi explica și mie cum pot eu să funcționez la minus 2 grade afară. Mie personal îmi este jenă să mă duc la masă cu căciulă, cu capot, cu fular și să-l întreb pe omul care a venit la mine în vizită ce doresc să mănânci. Păi mie e fric. Tu cum te poți simți acolo dârdâind că nicio șaorma în parc nu poți să mănânci la temperatura aceasta? Și atunci nu vă gândiți că toate aceste lei sunt făcute special ca să se omoare lumea, ca să se distrugă o industrie de aceea. Industria de entertainment, sunt o grămadă de artiști care pur și simplu exact. cântat de un an de zile. Și nu numai. Sunt organizatorii de evenimente, indiferent că vorbim de nunți, botezuri, petreceri private, târguri, festivaluri.
pur și eu sunt în aceeași situație. Am 4 firme de evenimente și sunt închise. Asta a fost situația. Mă iertați, dacă pot interveni. Domnul Stoian, vă rog. Aș dori să spun, nu doar Horeca și firmele care se ocupă de organizare de evenimente sunt afectate, ci mare parte din economie. Corect. Pentru că și firme care lucrează în domeniul industrial, să spunem, și ele sunt foarte serios afectate, deoarece, ca urmare a terorii psihice, terorii psihologice, la care suntem supuși de un an de zile, oamenii au intrat într-o stare de temere față de viitor, de autoconservare și vă spun că foarte puțini dintre ei mai consumă, să spunem, cum consumau înainte. Pe de altă parte, foarte puțini dintre investitorii mai riscă în momentul acesta să facă investiții și să-și crească capacitatea de a face față concurenței venite din diverse alte zări. Un singur lucru aș vrea să spun și eu despre Horeca. O secundă să-mi pun alimentatorul la laptop. O secundă. Deci, Amalia, se vor închide restaurantele. Ce veți face? Păi nimic. Ce putem face? Voi țipa în continuare, da, asta voi face. Voi merge în continuare în fața Palatului Parlamentului. Voi merge în continuare în fața Guvernului până când se va schimba ceva. Asta voi face, da. Știi ce mă întreb eu? Ești foarte vocală, dar ceilalți din Horeca ce fac? Pentru că toată lumea e în aceeași situație. Toți vor să se rezolve situația, dar nu au curajul să iasă în stradă. Exact, nu au curaj și nu este neapărat nevoie să ieșim în stradă. Este nevoie să intrăm în Palatul Parlamentului, să intrăm în guvern și să facem astfel încât să se schimbe legea, să avem și noi o favoare în această situație, să avem și noi un ajutor din partea statului. Nu este nevoie să ieșim să facem violențe atâta timp cât suntem conduși bine. Nu este nevoie să ieșim să ne omorâm sau să ne omoare, da? Să vină armata afară și să ne împuște cum s-a întâmplat la Revoluție, da? Este nevoie, în schimb, ca acolo, în Parlamentul României, în Guvernul României, să fie o persoană care știe ce vrea, nu că ce vrea personal, ci ce vrea poporul, ce vrea sclavul de mine, ce vrea cetățeanul de rând care lucrează și care muncește și care spală vase și care servește la masă numai pentru a avea un salariu, numai pentru a-și crește copiii. Pentru că, repet, așa cum eu am copii și am un salariu din care mă întrețin și mă mențin, că eu nu trăiesc din televiziune, eu nu trăiesc din țipetele mele, eu nu trăiesc pe decibel, eu trăiesc din ceea ce vine clientul și îmi lasă la masă, da? Aia este momentul de față, singura mea problemă, că nu am de unde nu am de unde să mă întrețin, da? Am închis o fabrică care producea, am închis magazine că n-aveai cui și n-ai cum. Dar în acest hal nu poți să mai accepti. Iar cei care nu au voce, celor cărora le este frică, le este frică de controle, le este frică de amenințări, le este frică de politic, vă rog, vă implor, urmați-mă, ajutați-vă ca să putem să strigăm ceea ce ne doare, ceea ce dorim, dar ceea ce dorim noi, oamenii de rând, lucrătorii adevărați din Horeca. Mă iertați, vreau să spun un singur lucru. Cred că, în realitate, sectorul Horeca și nu doar sectorul Horeca, toate sectoarele economice din România n-au nevoie de ajutorul statului, ci au nevoie de altceva. Statul să nu le mai omoare. Adică reprezentanții statului să nu le mai omoare, fiindcă noi nu avem nevoie. Avem nevoie ca, așa cum se întâmplă în Texas, de exemplu, cum se întâmplă în Florida. Exact. Oamenii să fie asta spun. Lăsați-ne să muncim. Exact. Am văzut dezinformarea. Unii oameni, ați văzut și noastră că se practică cu succes dezbinarea noastră. Și am văzut chiar la noastră în emisiune mi-a apărut pe laptop un comentariu unei persoane care spuneau că nu e adevărat, voi cei din Horeca ați primit nu știu câți bani. Stimate comentatori, cel care spuneți lucrul ăsta, vă aduc la cunoștință faptul că este vorba despre un proiect de ordonanță de urgență prin care ar urma să se dea niște bani sectorului Horeca. Dar până când vor primi cei din sectorul Horeca acei bani, s-ar putea ca mai mult de jumătate dintre ei să nu mai existe din punct de vedere juridic, să fie băgați deja în faliment. Exact. Și ca să mai spun un lucru legat de Horeca, gândiți-vă cu toții la faptul că odată băgați în faliment, foarte mulți dintre micii jucători din Horeca, din sectorul Horeca, nu vor mai avea bani să-și reia activitatea ulterior,
sau dacă mai au ceva resurse, nu vor mai avea curaj să o facă. Dar acest sector de activitate nu va rămâne neocupat. Și atunci, în loc să avem investiții ale capitalului autohton în acest sector de activitate, vom avea, așa cum avem în majoritatea sectorilor economice, investiții ale sectorului privat din alte zări. Că la noi capitalul autohton se pare că trebuie ucis, eliminat, astfel încât să nu mai avem, să fim întru totul la mâna bunăvoinței financiare a altor jucători economici externi României. Dacă îmi permiteți, aș mai vrea să revin puțin. Tot e legat și de Horeca. În proiectul de lege al vaccinării obligatorii, că puțină lume până acum vrea să înțeleagă lucrul ăsta și puțină lume vrea să citească proiectul de lege. Deci în proiectul de lege al vaccinării obligatorii, la articolul 13, la pagina 17 din forma finală a proiectului de lege, este stipulat cât se poate de clar care sunt categoriile de vaccinuri obligatorii. Așa scrie. Faptul că domnul X sau doamna Y iese public și minte populația că n-ar fi vorba de vaccinare obligatorie, e deja un fapt pe care, din punctul meu de vedere, ar trebui să intereseze și procuratura. Pentru că sunt declarații publice făcute de deputați sau de alte persoane din România care dețin funcții publice și prin care înșală oamenii. Ei spun că nu ar fi obligatoriu. Articolul 13 spune că avem mai multe categorii de vaccinări obligatorii. Prima, vaccinurile din calendarul național de vaccinare pentru copii. Deci tot ce spune statul pe hotărâre de guvern că trebuie injectat în copii, totul ar trebui să fie injectat obligatoriu. Punctul B. Vaccinuri pentru situații epidemiologice. Păi noi suntem într-o situație epidemiologică. Da, de un an de zile. Dacă proiectul acesta de lege ar fi fost transformat în lege anul trecut în martie sau înainte de martie și era în lege, noi acum eram obligați să ne lăsăm injectați cu acest ser experimental numit vaccin pentru coronavirus sau vaccin anticovid, deoarece legea stipula că în situații epidemiologice statul ne obligă să ne lăsăm injectați. Și ca să nu creadă cineva că nu știu ce vorbesc când spun că e ser experimental, vă rog, cu tot respectul, căutați prospectul vaccinului Pfizer de pe site-ul Agenției Europene a Medicamentului. Sau la pagina 19. FDI și acolo se vede foarte clar. Acolo pe site-ul FDI, dar îl găsim în limba română pe site-ul Agenției Europene a Medicamentului și acolo la pagina 19. Uitați-vă și o să vedeți că scrie negru cu alb că raportul final asupra eficacității și siguranței acestui vaccin va fi înmânat către un departament al Agenției Europene a Medicamentului în decembrie 2023. Repet, raportul final asupra eficacității și siguranței, decembrie 2023. Noi suntem în martie 2021. Abia în decembrie 2023 vom avea acel raport final. Ce înseamnă asta? Înseamnă că în momentul ăsta avem un studiu clinic în desfășurare și oamenii care se lasă injectați cu acest ser experimental acceptă, unii dintre ei grav dezinformați de autoritățile statului, acceptă să fie obligați. Că vă întrerup, obligați. Că mie mi se pare, cel puțin mie, părerea mea personală, mi se pare o discriminare să obligi profesorii să se vaccineze pentru că ei trebuie să meargă la clase, dar poate că și din rândul profesorilor sunt persoane care nu vor să se vaccineze. Doamne, iertați-mă. Noi. Doamna Răzău, nu e vorba de o discriminare. Administrarea obligatorie sau sub amenințarea unor pedepse de diverse tratamente medicale este condamnată de codul de la Nuremberg și a fost condamnată ca urmare a procesului de la Nuremberg, fiindcă s-au îngrozit oamenii când au văzut ce au putut să facă niște medici în adevărata lor putere. Doctorul Mengele a fost medic și niciodată nu a fost retras titulatura de medic. Și toată echipa lui de medici asasini au făcut atâtea experimente pe amărâții aceia nevinovați, pe oamenii aceia nevinovați din lagăre, încât la Nuremberg au decis că nu se mai acceptă niciodată ca oamenii să fie injectați cu diverse medicamente sau să fie supuși unor diverse proceduri medicale fără acordul lor liber și
liber și corect informat. Deci vorbim despre, practic, din punctul meu de vedere, vorbim despre ceva care în viitor s-ar putea să fie asociat acuzației de crimă. Mai am două puncte pe care vreau să le spun, că e foarte important și revin la... Nu, vroiam să vă rog să spuneți mai multe, că poate mulți nu cunosc, ce presupune această obligativitate a vaccinării și a pașapoartelor. Exact, la punctul C. În categoria de vaccinuri obligatorii intră vaccinurile pentru tot personalul medico-sanitar. Deci, practic, toți angajații din sistemul medical, medici, asistente, infirmiere, paznici, toți, absolut toți, prin hotărâre de guvern, ar fi obligați, dacă această fără de lege devine lege, ar fi obligați să se lase injectați cu tot ce ordonă guvernul, că e obligatoriu. Iar la punctul D, și aici privește și sectorul Horeca, fiți atenți, în categoria de vaccinuri obligatorii intră și vaccinurile pentru alt personal din unități publice și private care sunt expuse suplimentar la boli infecțioase sau pot reprezenta surse de infecție. Acum, ce înseamnă că pot reprezenta surse de infecție? Conform teoriei actuale, oricine nu este injectat poate fi o sursă de infecție. Deci oricine, absolut oricine nu injectat poate fi o sursă de infecție. Și ce înseamnă alt personal de unități publice și private? Păi practic oricine. Și sectorul Horeca, și profesorii, și vânzătorii de la supermarket, și angajații din alte sectoare. Absolut toată lumea intră la punctul D. Deci dacă acest proiect de lege devine lege, absolut toți am fi, fără voia noastră, transformați în cobai, aflați la mâna unor persoane care dovedesc o mentalitate extrem de specială. Extrem de specială. Ne desconsideră, nu ne consideră oameni, ci ne consideră pur și simplu niște cobai care pot fi sacrificați în funcție de interesele lor. Pentru asta e unul dintre lucrurile pentru care noi ieșim în stradă. Unul dintre motivele pentru care ieșim în stradă. Spuneați de pașaportul de vaccinare. Păi gândiți-vă că dacă așa ceva, ferească Dumnezeu, va fi impus, în momentul acela are loc o segregare pe criteriu cine n-are pașaportul, nu contează că e sănătos. Trebuie să fie izolat și după izolare nu știm ce urmează. Și vă rog mult de tot pe toți cei care doriți, sau nu pe cei cărora vă pasă de viața dumneavoastră, de viața și sănătatea dumneavoastră și a copiilor dumneavoastră, celor dragi dumneavoastră. Nu uitați că în secolul trecut, nu au trecut decât câteva zeci de ani de atunci. În secolul trecut, omenirea a mai trecut într-o tragedie uriașă, când o mână de indivizi au izolat o anumită categorie de oameni, i-au băgat în ghetouri, au făcut-o pas cu pas, nu au făcut-o dintr-o dată. Pe parcursul mai multor ani, întâi i-au pus să poarte un semn distinctiv, ca să știe lumea că fac parte din acea categorie. Da? Să se ferească lumea de ei, deși oamenii erau nevinovați, nu avea nimeni de ce să ferească de ei. După care i-au izolat în ghetouri. După ce i-au izolat în ghetouri, i-au eliminat fizic, i-au asasinat în masă. Același lucru, vă gândiți vreo secundă ce înseamnă să fie introdus pașaportul de vaccinare și pe baza acelui pașaport oamenii neinjectați, oamenii care nu au acel pașaport să fie izolați? Păi e primul pas care ar conduce la izolare. După aceea urmează ghetoizarea noastră și ulterior cumva eliminarea noastră. Ați trecut la protest chiar și ca măsură coercitivă împotriva celor care refuză vaccinarea, o amendă de 10.000 de RON și chiar decăderea din... Da, și am trecut... Exact, și am trecut acel lucru pentru că în proiectul de lege, iarăși vorbim despre proiectul de lege, nu vorbim din auzite, nu vorbim că așa a zis cineva. În proiectul de lege spune clar la articolul 71, alineatul 3, punctul E, sub punctul 2, oricine poate să vadă asta, că printre altele se dau amenzi repetitive între 5.000 de lei și 10.000 de lei dacă se încalcă și ceea ce e prevăzut la articolul 68, literele A, liniuță C. Dacă îmi permiteți, haideți să vedem ce spune articolul 68, că este foarte important. Da, sigur. Spune așa articolul 68, o secundă. Este incredibil ce spune. Deci articolul 68 din proiectul de lege, forma lui finală, stipulează că părinții au următoarele obligații. Să asigure la punctul A, să asigure prezentarea copilului la medicul de familie. Atenție, prezentarea copilului la medicul de familie, informarea privind vaccinările obligatorii.
Păi de ce trebuie să fie prezent copilul pentru informarea privind vaccinări obligatorii? Pe copil îl informezi? De ce să asigur prezentarea copilului pentru informarea privind vaccinări În momentul obligatorii? de față, copiii se vaccinează de la 16 ani încolo, nu până în 16 ani. Nu, cum adică se vaccinează de la 16 ani încolo? La ce vă referiți? Dacă vrei să se vaccineze copilul, o poate face dacă a împlinit vârsta de 16 ani. Dacă poate face el fără acord de părinților. Da, așa este. La punctul B, fiți atenți, să asigure, deci obligație scrie la articolul 68. Părinții sunt obligați să asigure prezentarea copilului la medicul de familie sau la furnizorul de servicii medicale de vaccinare pentru realizarea vaccinărilor complete, corespunzătoare vârstei în cazul vaccinărilor obligatorii. Deci la punctul B ești obligat să te prezinți cu copilul ca să fie vaccinat. Asta spune clar, negru pe alb, punctul B. Iar la punctul C zice că ești obligat să te prezinți în cazul în care ești convocat de Comisia Județeană de Vaccinare sau de cea a municipiului București. Astea sunt cele 3 puncte, A, B, C. A și C spune că ești obligat să te duci să te informeze ei, că te informează ei, au ei grijă să te informeze, că tu ești dezinformat. Da? Și la punctul B spune că ești obligat să te prezinți cu copilul ca să fie injectat. Ce spune articolul 71 alineatul 3 punctul S punctul 2? Că dacă printre altele încalc prevederile articolul 68 literele A liniuță C, atunci iau o amendă repetitivă între 5.000 de lei și 10.000 de lei de fiecare dată când nu mă duc cu copilul să fie injectat. Deci între 50 de milioane și 100 de milioane de lei. Dar aici au făcut cei care au scris acest proiect de lege și apropo, dacă îmi permiteți o paranteză, nici până în prezent, deși proiectul de lege a apărut în discuții publice în 2015, nici până în prezent nu se știe din cine este format colectivul care a redactat proiectul de lege. Căutați și o să vedeți că nu există un colectiv care să fie asumat public. Ni se spune că din diverse instituții și am cerut. Ok, spuneți cine sunt specialiștii? De unde știm că n-a redactat la acest proiect de lege Țața Floarea de la Coada Vacii, pe care ați luat-o de pe câmp și va redacta proiectul de lege? De unde știu lucrul ăsta? Cine sunt specialiștii care își asumă proiectul de lege? Nici în prezent, nici după 6 ani de zile nu vor să spună cine sunt cei care au redactat proiectul de lege. De ce? Fiindcă nu vor să-și asume ce au scris în acest proiect de lege. Ei încearcă să impună prin Parlament această monstruozitate, să o transforme în lege, dar cei care au venit cu propunerea asta spun nu, noi nu vrem să ieșim să spunem că am redactat proiectul de lege. Nu, Parlamentul să-l voteze și după aia e lege. Băi, dar asumați-vă voi întâi să știm cine sunt acei specialiști. Că ni se spune că trebuie să avem încredere în specialiști. De unde știm că ăștia, cei care au redactat proiectul de lege sunt sau nu specialiști? Bun, am închis paranteza. Deci nouă ni se spune foarte clar la articolul 68 litera C. Și de ce spun că e foarte inteligent formulat aici? În precedentul legislativ am discutat cu deputați în Palatul Parlamentului. Am mers și am discutat împreună cu Alianța Părinților și am discutat despre acest proiect de lege. Și au fost deputați care ne spuneau, dar nu e adevărat. Luați amendă doar dacă nu vă informați, fiindcă acolo scrie literele A și C. Dar A, liniuță C, înseamnă A, B și C. Dacă scria A, virgulă C, era doar A sau C. Înțelegeți? Deci, pur și simplu, pentru că au văzut doar o cratimă, o liniuță și scrie A și C, incredibil pentru mine a fost și un șoc să văd deputați din fosta legislatură care spuneau, dar nu e și B, e doar A și C. Și a trebuit să le explic, nu vă supărați, A liniuță C înseamnă A, B și C, nu doar A și C. Deci dacă acest proiect de lege ar fi legiferat în această formă, oricine va refuza să se injecteze cu ceea ce ordonă guvernul, în prima fază va fi chemat să fie informat. Dacă după ce te informează ei, rămâi pe poziție și spui, eu îmi pare rău, pe mine nu m-ați convins, în momentul acela să-ți amenzi între 50 de milioane și 100 de milioane cu o frecvență de 3 luni, fiindcă undeva în proiectul de lege se spune că la 3 luni poți fi chemat pentru vaccinare din nou, dacă refuzi odată. Deci odată la 3 luni pentru fiecare vaccin amendă între 50 de milioane și 100 de milioane. Păi gândiți-vă ce se va întâmpla cu părinții. Ne bagă în faliment. În faliment ne bagă statul, ne falimentează, ne execută silita ANAF-ul, că nu vom avea bani să plătim acest amenzi și după aia vine protecția copilului și ne ia copiii, ne smulge copiii din familie, pentru că fiind în faliment nu mai putem să avem grijă de copii. Și toate astea doar pentru că noi avem grijă de copii. Știți ce nu găsiți în proiectul ăsta de lege? Nicăieri? Absolut nicăieri nu găsiți grija statului, mai bine zis grija celor care au redactat această monstruozitate, ca companiile care produc vaccinuri să-și asume în scris
răspunderea civilă și penală pentru siguranța propriilor lor vaccinuri. Asta am cerut întotdeauna. Oameni buni, spuneți că sunt sigure. Ok, eu să spunem că nu vreau eu să înțeleg. Nu vreau eu să înțeleg că sunt eu mai greu de cap. Dar așa spuneți, în mod direct sau indirect. Că mi s-a spus și chestia asta în față cu unii dintre dumneavoastră. Și atunci, uite cum facem. Cum dumneavoastră ați scris că vă asumați răspunderea civilă și penală pentru aceste vaccinuri pe care dumneavoastră le produceți și după aceea mai discutăm. Dar nu o să vedeți așa ceva. Nu există niciun parlamentar care să vină cu asemenea propunere. Iar de tămâie dă posibilitatea de a-și asuma răspunderea. Ei ne spun că sunt sigure, dar ei nu-și asumă nimic. Cum e și în cazul cu vaccinul pentru coronavirus. Știți ce spun? Spun așa, că în cazul în care se întâmplă ceva, statul despăgubește. Dar de ce statul l-a produs? Statul a produs vaccinul sau compania X sau Y și aceea ar trebui să fie trasă la răspundere? Domnul Stoian, dacă proiectul de lege trece de Parlament și nu vă sunt ascultate doleanțele și pe bună dreptate, ce veți face? Mai avem două posibilități legale. Prima, ca un anumit număr de deputați sau de senatori să sesizeze avocatul poporului și avocatul poporului să sesizeze Curtea Constituțională. Da? Sau a doua, avocatul poporului un anumit grup de parlamentari, de deputați sau senatori să sesizeze direct Curtea Constituțională sau avocatul poporului să sesizeze Curtea Constituțională. Dacă niciuna dintre aceste două căi de atac legale nu vor avea succes și ferească Dumnezeu o asemenea monstruozitate va fi legiferată, în momentul acela legal, noi suntem legal transformați în cobai lipsiți până și de dreptul de a dispune asupra propriului corp. Și atunci, dacă se va merge cu asemenea monstruozitate, eu cred că vor avea loc tragedii nenumărate, pentru că eu personal, care urăsc violența, o urăsc și o urăsc pentru că este cea mai proastă formă de revoltă, ca să spunem așa, sau de apărare. Eu personal vă pot spune că dacă ferească Dumnezeu să ajunge așa ceva, nu o să stau cu mâinile în sân să văd că mi-au copiii. Sunt conștient că momentul ăsta s-a terminat cu viața mea. Doamne ferește, nu-mi doresc să ajungem acolo și de asta am și rugat deputații. Nu ne reduceți la stadiu de cobai, nu ne nenorociți într-o asemenea măsură încât să ne aduceți într-o stare de disperare atât de profundă încât să aibă loc tragedii nemăsurate. Pentru că atunci ar fi efectiv o agresiune a reprezentanților statului prin pumnii săi de forță, reprezentanți de MAI, jandarmerie și alte structuri, împotriva omului simplu. Practic vine statul și spune că injectez cu ce vreau. Și atunci ai două variante. Fugi sau lupți. Sau a treia variantă, accepti. Fugi, lupți sau accepti. Eu nu vreau să fug, nu pot să accept, nu rămâne decât să lupt. Dar nu vreau să ajungem acolo. Aia ar însemna o distrugere a oricărei urme de coeziune din țara asta. Aia ar însemna distrugerea României, dezbinarea noastră a românilor pe teme precum proiectul de lege a vaccinării obligatorii, care e o monstruozitate, sau pe alte teme. Dezbinarea poporului român înseamnă un singur lucru. Slăbirea statului român și distrugerea statului român. Cei care ne dezbină sunt adevăratul pericol la adresa securității naționale a României. Cei care vin cu asemenea monstruozități, cei care pur și simplu vor să ne transforme în cobai, cei care distrug economia țării, distrug bazele, fundamentul economiei acestei țări. Aceștia sunt pericolul la adresa securității naționale a României. Nu noi, oamenii simpli, oamenii de rând, care facem tot ce ne stă în putință pentru ca copiii noștri să aibă o viață sănătoasă, pentru ca să avem ce să le punem pe masă, pentru ca să-i creștem cu dragoste față de țara asta. Eu îmi cresc băieții cu dragoste față de țara asta. Eu nu-i cresc să fugă din țară. Sunt mici și eu îi învăț să nu plece din țară. Le spun eu, n-am plecat din țară, voi să nu plecați din țară, țara asta e casa voastră. Și vin unii și pe cei ca mine și pe alții vor să ne termine. Vor să ne distrugă. Pe ăștia sunt pericolul. Indivizii ăștia sunt adevăratul pericol la adresa acestei țări. Ce fac serviciile care teoretic trebuie să apere țara asta și poporul ăsta? Cui au jurat serviciile credință? Unor grupuri de interese?
unor companii private sau au jurat credință poporul român și țării acestea? Așa este. Ce părere aveți despre această nehotărâre? Ministrul Câmpeanu susține că chiar dacă Capitala a intrat în scenariu roșu, măcar elevii din clasele terminale 8-12 să meargă fizic la școală, Ministrul Sănătății, Voiculescu, încă nu se pronunță. De care baricadă sunteți? Să meargă copiii la școală sau să nu meargă copiii la școală în condițiile în care, repet, Capitala este în scenariu roșu? În primul rând, haideți să vedem de ce este Capitala în scenariu roșu. Sper că toată lumea știe că s-a schimbat modalitatea de calcul pentru numărul de cazuri raportate. Dacă de la început, de martie până acum aproape 2 săptămâni de zile, sunt luate în calcul doar focarele din comunitate, sunt luate în calcul doar cazurile din comunitate și focarele nu erau luate în calcul, acum inclus și focarele în calcul. Ce înseamnă asta? De exemplu, București are o mulțime de spitale care sunt încadrate la categoria spitale COVID. În București vin oameni din diverse locuri ale țării care sunt internați în acest spital fiindcă dezvoltă diverse simptomatologii și aceste simptomatologii sunt legate de coronavirus. Până acum 2 săptămâni, acei oameni în mod evident și în mod rațional nu erau luați în calcul fiindcă sunt în spital și nu avem transmitere comunitară, intracomunitară de la acei oameni. În prezent sunt luați în calcul și acei oameni și gândiți-vă de ce au schimbat modalitatea de calcul? Pentru că începea să scadă atât de mult numărul de cazuri pe care le puteau raporta, încât toate măsurile acestea total distrugătoare pe care ni le impun nu mai puteau fi justificate. Deci în felul ăsta crește numărul de cazuri. Asta e un prim aspect. Al doilea aspect. Haideți să ne uităm la cine este domnul ministru Câmpeanu, haideți să ne uităm la CV-ul dumnealui, haideți să ne uităm și la părul dumnealui alb și la experiența dumnealui și haideți să comparăm cu CV-ul actualului ministru al sănătății, cu experiența actualului ministru al sănătății și chiar cu experiența de viață a actualului ministru al sănătății. Domnul ministru Câmpeanu, din punctul meu de vedere personal, dă dovadă de un mult mai mult bun simț și dă dovadă de rațiune și încearcă atât cât poate, fiindcă evident că nu poate să facă prea multe, că e doar un membru al guvernului. Încearcă să mai tempereze nebunia, psihoza. Mai țineți minte legat de mărțișori? Da, legat de mărțișori, a ieșit un secretar de stat de Ministerul Sănătății, de Ministerul Educației, să ne spună acel secretar de stat că nu putea să dă mărțișoare, că e pericol de coronavirus. A ieșit Ministrul Sănătății să ne spună că trebuie date mărțișoarele având în mână mănuși. Și a venit domnul ministru Câmpeanu și a zis, iertați-ne, nu e normal. Nu putem să interzicem noi să fie date mărțișoarele respective și nu putem să spunem că e un schimb de bunuri care aparțin copiilor și fac ei schimb între ei. Deci au avut o poziție de bun simț. Legat de copii, știm cu toții și sunt dovezi covârșitoare că foarte puțini dintre copii sunt afectați de acest coronavirus la modul în care să aibă nevoie de tratament medical în spitale. Foarte puțini dintre ei. Faptul că ei merg la școală duce la o imunizare a lor în masă pe cale naturală. Pentru că ei trec prin această afecțiune, nu dezvoltă simptomatologie și au imunitate. Prin acea imunitate îi apără și pe cei din jurul lor. Știu că acum unii vor spune, da, dar să se duc acasă. Acasă au părinții cu afecțiuni, acasă au bunicii bolnavi. Iertați-mă, oameni buni, dar bunicii aceia nu merg în supermarket, nu merg în piață, bunicii aceia nu merg pe stradă, bunicii aceia credeți că n-au de unde să ia coronavirus? Au de unde să-l ia. Dimpotrivă, au o mulțime de locuri în care merg de nevoie oamenii respectivi și iau și ei coronavirus de acolo. Și mare parte din ei se imunizează tot așa, fără a dezvolta simptomatologie. Deci copiii trebuie lăsați să meargă la școală. Pentru că dacă copiii în continuare ar fi obligați, mă refer cel puțin, după cum știți, în cazul acestui scenariu roșu, cod roșu, merg cei din școalele primare, din clasele primare, clasele 0-4 și cei din anii terminali. Propunerea Ministrului Educației să meargă și cei din anii terminali, pentru că vor avea în această vară examenele, da? Examene naționale. E o poziție de bun simț, e o poziție rațională. Faptul că nu se dorește din alte părți o normalizare a copiilor ne arată reaua lor voință. Și haideți să vă mai spun ceva. Așa cum a spus ministrul Câmpeanu, suntem singura țară din Uniunea Europeană care copiii sunt pur și simplu terorizați și sunt pedepsiți să facă sport cu masca pe față.
Masca pe față. Nu înțelegeți că copiii sunt obligați să alerge în sală cu masca pe față? Exact, Sunt în singura țară. Copiii sunt obligați. L-aș lua pe domnul ministru Voiculescu, cu tot respectul pentru funcția pe care o ocupă, i-aș lua pe factori, pe ceilalți care îl sfătuiesc să facă lucrul ăsta, le-aș pune masca pe față și aș alerga în sala de sport. Dintr-o școală, i-aș alerga o oră. Și după o oră le-aș spune, haide să vedem, sunteți bine, sunteți ok? Ia mai alergați o oră. Haideți să vedem cum vă simțiți. Pentru că ceea ce fac ei acum e practic, ei aplică o formă de tortură asupra copiilor. Asta e tortură. Să obligi copilul să facă sport, să facă efort fizic. Când necesarul de aport de oxigen e și mai mare, să-l obligi să facă cu masca pe față, asta e tortură. Și gândiți-vă ce fel de oameni sunt cei care sunt capabili să tortureze copiii. Ce fel de psihologie au? Ce fel de psihic au? Sunt oamenii ăștia integri din punct de vedere psihic sau au probleme? Fiecare trebuie să se caute răspunsul. Vă dați seama cum participă copiii, pentru că au și ei un stres cu evaluarea, cu examenul de bacalaureat, să stea 2 ore, 2 ore și jumătate cu masca pe figură în săli, așa cum sunt, pentru că sălile noastre de clasă sunt foarte mici, sunt neaerisite. Exact, gândiți-vă că pentru ei, la fel, e o formă de tortură, nu e altceva. Legat de mască, un singur lucru vă reamintesc. La început, cred că în martie, avem declarația fostului ministru al sănătății, domnul Tătaru, care a spus, și am și înregistrarea cu dumnealui că a fost difuzată la televizor, a spus așa, să fie clar, a spus domnul ministru Tătaru la acel moment, să fie clar, masca purtată de oamenii sănătoși poate să facă mai mult rău decât bine. Exact. Și are dreptate. Și are dreptate, fiindcă lucrul ăsta e dovedit de o mulțime de studii care au fost efectuate. Pur și simplu, masca face mai mult rău decât bine. Nu mai vorbim de faptul că purtată pe termen mai lung la gură dezvolți bacterii pe care ulterior le reintroduci în organism fără voia ta. Dar pur și simplu îți împiedică libera oxigenare a organismului. Te împiedică să respiri în mod liber. Și ce mai asmatici, sunt copii care nu pot să poarte masca. Nu contează. Asta vedeți foarte bine că pentru cei care au decis așa ceva și ne impun așa ceva nu contează nimic. Și mai e un lucru. Știți cât este diametrul acestui coronavirus? O spun cei care îl zic că l-au analizat, l-au identificat, l-au purificat, știu totul despre el. E de ordinul micronilor. Micron înseamnă a 1.000.000-a parte dintr-un metru. Împărțim un metru într-un 1.000.000 de părți și o bucățică, o unitate reprezintă un micron. Masca pe care o purtăm, obligatoriu, cine o poartă, peste tot, masca aceea are ochiurile în mască, dacă ne uităm la microscop, se vede ca o rețea de ochiuri. Da? Masca aceea are ochiurile de dimensiunea nu am zis micron, scuzați-mă mai înainte, e vorba de nanometri. Deci diametrul virusului, acestui coronavirus e de ordinul câtorva nanometri, adică a 1.000.000-a parte dintr-un metru, iar masca are dimensiunea de ordinul micronilor, a 1.000-a parte dintr-un metru. Deci practic este ca și cum dumneavoastră plătiți un specialist să vină acasă, să vă pună la geam, la ferestre, la ușă, să vă pună plasă contra țânțarilor și specialistul acela vine la dumneavoastră cu plasă de gard, vă pune plasa de gard și vă spune că vă apără de țânțari. O să-i spune, dar tu îți bagi joc de mine? Nu ești în toate mințile? Păi tu nu vezi că intră țânțarul până ochiurile plasei? Același lucru și cu masca. Și lucrul ăsta e dovedit de faptul că domnul Rafila s-a îmbolnăvit, a raportat că a avut coronavirus, da? Deși a purtat mască și ne-a îndemnat pe toți să nu o dăm jos, nicăieri, niciodată, în spațiu public, nicăieri, și în spații închise, peste tot să stăm și în spații deschise cu ea, a raportat că a avut coronavirus. Domnul Emmanuel Macron, președinte Franței, a avut coronavirus. O mulțime de miniștri din fostul guvern au raportat că au avut coronavirus, deși unii dintre ei erau și cu mască și cu vizieră. Și atunci despre ce vorbim? Dar v-ați întrebat vreodată, v-ați întrebat vreo secundă, dacă de mâine nu se mai poartă mască, dacă oamenii mai pot fi ținuți în starea asta de teroare? Pentru că masca suntem obligați să o purtăm într-un singur motiv. Să nu uităm că e epidemie, să nu uităm că este pandemie. Să nu cumva să uităm că trebuie să stăm în teroare, să stăm cu frică. De asta purtăm masca, nu fiindcă ne apără. Și v-am spus, căutați exemplele, s-au îmbolnăvit atâta. Nu ne
ne spune nimeni care sunt măștile conforme, pentru că noi cumpărăm măști de la farmacie, credeți-mă, am cumpărat măști de pânză, de la farmacie, un lanț cunoscut de farmacii, și am cumpărat măști de pânză la început și apoi ni s-a spus că de fapt astea de pânză nu au niciun fel, sunt chiar contraindicate și le-am cumpărat din farmacie. Da? Să știți că și cele chirurgicale. Și cele care sunt prezentate ca fiind măști chirurgicale, o mulțime dintre ele au fost lansate peste 100 de avertizări la nivel internațional de măști neconforme. Și o să vedeți că o mulțime dintre cele care sunt prezentate ca fiind măști chirurgicale a fost lansat avertisment că sunt neconforme. Neconforme însemnând, între altele, că conțin și substanțe toxice, volatile, periculoase pentru organismul uman. Oamenii pun aceste măști la gură și la nas. Dar v-ați întrebat vreodată din ce sunt produse? V-ați întrebat vreodată ce anume introduceți în organismul dumneavoastră de fiecare dată când respirați? Cum să alegem măștile? Cum să le cumpărăm? De unde să le cumpărăm? Pentru că ne facem mai rău decât bine. Doamnă, eu acolo unde sunt obligat să port, evident port de pânză, fiindcă o spăl, în primul rând o spăl, da? Și o calc. Apropo de măști cumpărate de noastră, să ne spună și nouă cineva unde și cine verifică prin sondaj, evident, că zecile de milioane de măști importate în România din spațiul economic asiatic sunt sterile. Atât vă întreb, cine verifică dintre autoritățile statului, că de grija noastră ne obligă să purtăm mască, nu? Nu mai pot de grija noastră. Dacă sunt atât de grijulii, ce autoritatea statului verifică și unde verifică? Prin sondaj, repet, dintr-un milion de măști verifici 100, dând diverse cutii. Verifică că sunt sterile. Cine? Vă spun eu, nimeni. Noi purtăm niște măști despre care dragii noștri guvernanți nu știu nimic. Nu știu decât un singur lucru, că aduc profit celor care le importă și le comercializează. Asta este clar. Sunt o sursă de venit importantă, alături de alte dezinfectați și de alte materiale. Dar de unde știți dumneavoastră că este sterilă? Păi asta spun. Nu știți. Păi nu știți. Măștile pe care eu le-am cumpărat de la farmacie sunt de diverse culori, pânză, și în spatele pânzei are o bucată de tifon. Vă spun sincer. Eu cred că cea mai bună soluție, și nu știu, să vedem, dacă oamenii normali, din punct de vedere psihic, vor avea câștig de cauză în fața celor care, pe măsurile pe care ni le impun, eu cred că dovedesc că au anumite probleme. Rămâne de văzut dacă, într-un final, se va lua și decizia care, de exemplu, s-a luat în Texas. În Texas, știți foarte bine, guvernatorul statului Texas a spus că stop măști, nu se mai poartă mască. Și rămâne de văzut ce se va întâmpla. Evident că toată lumea așteaptă ca în Texas să moară lumea pe capete. Că așa ni se spune, fiindcă nu vor mai purta mască, să vedeți ce se întâmplă. Legat de lucrul ăsta, de purtatul măștilor, haideți să nu mai luăm cazul Suediei, că ați văzut, au fost tocați mărunt suedezii, fiindcă n-au închis țara, n-au închis economia, n-au obligat oamenii să poarte măști. Ni s-a spus că s-a murit pe capete în Suedia, într-adevăr au murit, dar nu au avut mult mai mulți morți pe 1000 de locuitori decât România, de exemplu. România, da. Dar, haideți să luăm cazul Belarusului. Ce zice să luăm cazul Belarusului? Și de ce iau cazul Belarusului? Nu fiindcă mi-e drag dictatorul din țara aceea, nu, dintr-un alt motiv. Pentru că în Belarus, întreaga comunitate internațională a sprijinit cetățenii din Belarus să iasă în stradă și au ieșit în stradă aproape 2 luni de zile în plină pandemie. Au fost cu zecile de mii în stradă. Vedeți că totul, aveți informațiile, sunt publice, sunt transmise de diverse publicații care au acoperire națională sau internațională. Da, Reuters, au dat o mulțime de agenții de știri. Au fost încurajați să iasă în stradă să dea jos dictatorul în plină pandemie. Oamenii din Belarus, aveți poze și înregistrări, majoritatea erau fără mască, în plină pandemie. Puteți să-mi spuneți și mie dacă în Belarus s-a murit și să moare pe capete din cauza faptului că acei oameni au ieșit cu zecile de mii în stradă și nici măcar nu purtau mască? Unde sunt morții din Belarus pe care trebuiau să-i care cu buldozerul? Fiindcă nouă îi se spune că dacă nu v-am fi nenorocit viețile, dacă nu v-am fi nenorocit afacerile, dacă nu v-am fi terorizat, obligându-vă să stați în casă în arest la domiciliu, dacă nu v-am fi terorizat, obligându-vă să purtați mască, s-ar fi murit pe capete.
Hai să vedem, în Belarus de ce nu s-a murit pe capete? Cei din Belarus sunt extraterestri cumva? Nu sunt tot oameni? Nu cumva cei care ne spun că altfel ar fi fost mult mai rău, de fapt își bat joc de noi și ne mint? Putem să luăm în calcul, măcar să luăm în calcul și această ipoteză? Și vreau să fac un apel. Nu știu dacă va ajunge la cei care urmăresc această emisiune, cei care se uită această emisiune. Nu știu dacă ajunge cei care iau decizii. Poate va ajunge, sper să ajungă. Oameni buni, cei care încă mai aveți rațiune, cei care ați decis fie să ieșiți din această psihoză care ne-a fost indusă zi de zi, în intermediul majorității mass media, sau dacă n-ați fost în psihoză, dacă n-ați fost în această psihoză de la bun început, ați încercat să echilibrați lucrurile, fiindcă în sistem e clar că sunt și oameni care încearcă să echilibreze lucrurile. Vă rog frumos, încercați să-i opriți pe cei care ne terorizează și ne distrug viețile. Fiindcă dacă dumneavoastră, cei care sunteți în sistem, nu mișcați niciun deget ca să-i opriți, după ce ne distrug pe noi, vă vor distruge și pe dumneavoastră. Și dumneavoastră aveți copii, și dumneavoastră aveți părinți, și dumneavoastră aveți persoane iubite. Dacă se impune vaccinarea obligatorie, de exemplu, da? Nu veți scăpa nici dumneavoastră. Credeți că veți scăpa într-o primă etapă, dar vedeți că s-a dezvoltat de către o organizație finanțată de Bill Gates. El a spus-o, nu spun eu, el a spus-o, repet, e informație publică, să dezvolte o tehnologie prin care odată cu serul injectat să se injecteze și o formă de cerneală invizibilă la ochiul uman, dar vizibilă când se folosește un anumit tip de ultraviolete. Lumină ultraviolete. Deci dacă într-o primă etapă considerați că veți reuși să păcăliți sistemul, să-l fentați, fiindcă veți lua adeverința aceea în mod fals, nu o să puteți să faceți asta decât pentru foarte puțin timp, fiindcă vine peste noi tăvălugul și când se va putea vedea foarte bine dacă sub piele se vede sau nu acea substanță la lumină ultravioletă, nu veți mai putea să spuneți că veți vaccina, fiindcă nu se va mai vedea. Nici copiii noastre nu veți mai putea să-i apărați. Dacă vrei să-i apărați, trebuie să luptați. Noi, societatea civilă, nu avem niciun fel de resurse și luptăm. Nu avem niciun fel de resurse. Da? Ne chinuim, efectiv ne chinuim și luptăm din disperare, nu din alt motiv. Statul s-a gândit bine cu această măsură de coercitivă cu amenda de 10.000 de ron, pentru că chiar acum primesc mesaje și îmi spun: Doamnă, noi nu vrem să ne vaccinăm, dar vă dați seama ce înseamnă să plătim 100 de milioane amendă, ne e frică și va trebui să ne vaccinăm. Amărâții de români au stat în casă pentru niște amenzi de câteva milioane, de frica lor, pentru că n-aveau cu ce să le plătească. Și legat de această procedură coercitivă, de această viciere a consimțământului oamenilor, dar să lăsați injectați cu diverse vaccinuri. Vreau să vă spun un lucru. Unul dintre supraviețuitorii experimentelor desfășurate de doctorul Mengele, de criminalul medic nazist Mengele, să nu uitați niciodată că a fost medic și a fost un medic foarte apreciat în perioada aceea. Unul dintre cei mai buni medici din Germania. Deci unul dintre supraviețuitorii acestui experiment desfășurat, acest criminal medic nazist, a spus că doctorul Mengele nu obliga pe nimeni să se lase supus experiențelor sale. Atenție! Nu-i obliga! Mergea dintre oamenii care erau în lagăr, alegea pe cei care îi considera potriviți pentru experiențele sale, le spunea: tu vii la mine că am nevoie să facem diverse lucruri medicale. Oamenii deja știau că urmează să fie folosiți pe post de cobai, fiindcă aflase deja cu ce se ocupa acel medic. Da. Dar nu-i obliga, nu-i lega de mâini, nu-i lua cu forța, dar le făcea altceva. Celor care refuzau, le tăia integral orice rație de hrană. Da, deci nu-i obliga, doar le tăia hrana. Nu vreți? Nicio problemă, muriți de foame. În prezent, nu vrei să te lași injecta conform acestui sinistru proiect de lege? Nu e nicio problemă, dar îți dăm amenzi când te băgăm în faliment și după ce te băgăm în faliment, aruncăm în stradă, fiindcă nu vei mai avea bani să-ți plătești amenziile, îți luăm tot ce ai prin intermediul ANAF-ului și ulterior protecția copilului vine și îți răpește copiii, fiindcă nu mai ai casă în care să stea copiii tăi. Fiindcă noi te-am nenorocit, noi reprezentanții statului te-am nenorocit. Nu vrei mai departe să te injectezi cu vaccinul contra COVID-ului? Nu e nicio problemă, nu te obligăm. Dar nu mai ai voie să lucrezi, nu mai ai voie să intri în instituții publice, nu o să mai ai voie să ieși nici măcar afară din casă și stai și mori în casă.
Stai și mori de foame, de boală, că există și alte afecțiuni, nu există doar COVID-ul, dar stai și mori. Păi un asemenea comportament seamănă, e picătură, seamănă identic cu ceea ce făcea medicul criminal nazist Mengele cu victimele pe care le supunea experiențelor sale. Noi nu te obligăm, dar dacă nu faci ce-ți poruncim noi, ce-ți ordonăm noi, ai să mori, fiindcă te aducem în starea în care nici apă n-ai de unde să bei și nici o bucată de pâine n-ai cum să-ți mai cumperi și mor de foame. Despre asta vorbim. Ce om normal la minte? Ce om întreg la minte și poate dori pentru el și pentru copiii săi să trăiască într-un asemenea coșmar? Și atunci, noi ce facem? Cei care ne zbatem din disperare, nu din alt motiv, din disperare văzând cât de sinistru e lagărul ăsta pe care vor să-l construiască. Ieșim în piață mâine, de la ora 15, ieșim în Parcul Izvor, nu în piață, ieșim în Parcul Izvor, de la ora 15, pentru a le spune foarte clar, nu acceptăm așa ceva, nu vrem să ne nenorociți viețile și sănătatea, nu vrem să fim cobaii marilor companii farmaceutice, vrem să fim oameni. Vrem ca copiii noștri să trăiască într-o țară în care să li se respecte drepturile și libertățile fundamentale. Nu într-o țară în care să fie văzuți ca niște cobai pe care pot desfășura experimente tot felul de mari companii farmaceutice, cu acordul guvernanților. Nu vrem așa ceva. Ce om normal la cap vrea așa ceva? Și întrebați-vă, cât de normal sunt cei care vor să ne impună așa ceva? Și gândiți-vă că acești oameni au o putere imensă. Fiindcă oamenii ăștia care vor să ne impună asemenea monstruozități nu sunt singuri. Au în spatele banii și influența marilor companii farmaceutice. Noi nu avem pe nimeni în spate. Nu avem decât dezinformatori. Nu avem decât acoperiți în rândurile noastre. Tot felul de indivizi care nu fac decât să încerce să ne dezbine și să distrugă încercarea noastră disperată de a ne opune. Atât avem. Nu avem sprijin de nicăieri, să știți. Singurul lucru pe care noi îl facem, singurul lucru pe care noi îl cerem este, oameni buni, veniți alături de noi mâine în Parcul Izvor de la ora 15 ca să vă apărați nu viața mea și a copiilor mei, viața dumneavoastră și a copiilor dumneavoastră. Pentru că dacă vom fi prea puțini în piață, știți ce vor spune? Vor spune că cei care ați lipsit sunteți de acord să fiți cobai, dumneavoastră și copiii dumneavoastră. Și să vă priviți copiii în ochi, în față. Păi știți cum se spune? Că vor avea de suferit. Să vă priviți copiii în fața dumneavoastră când vor avea de suferit. Nu vă obligă nimeni să ieșiți în stradă. Ferească Dumnezeu. Eu doar vă rog, fac acest apel către dumneavoastră. Apărați-vă viața și sănătatea. Nu pe ale mele, pe ale dumneavoastră. Dovediți că vă iubiți copiii. Sunt ai dumneavoastră, nu ai mei. Dumneavoastră iubiți, nu statul. Copiii mei eu mi-i iubesc, nu statul. În niciun caz reprezentanții statului. Eu îmi cresc copiii să iubească țara asta. Să vă fie clar. Și sunt mulți care fac așa. Eu nu cresc copiii să fugă din țară. Dar ce fac reprezentanții statului? Mă pedepsesc pentru asta. Mă pedepsesc că am grijă de copiii mei. Mă pedepsesc fiindcă eu spun nu vreau să-mi injectez copiii cu niște vaccinuri în care companiile pe care le produc dovedesc că nu au încredere. De ce dovedesc? Fiindcă nu vor să dea în scris că sunt sigure. Și nu vor să dea în scris, fiindcă dacă ar da în scris, ar trebui să răspundă ulterior civil și penal în instanță pentru toate cazurile de efecte adverse grave sau chiar de deces provocate de anumite vaccinuri. Fiindcă da, asemenea cazuri există. Faptul că dumneavoastră nu știți este cu totul altceva. În Statele Unite, din 1989 până anul trecut, 2020, oficial, și cine dorește găsește informația sau să mi-o ceară, adresa mea e george.stoian@gmail.com. Cereți-mi informația, da? george.stoian@gmail.com. Vă dau document oficial din Statele Unite. Guvernamental. Peste 4,5 miliarde de dolari au fost plătiți până acum despăgubiri celor grav afectați sau uciși de diverse vaccinuri. Peste 4,5 miliarde de dolari. Să nu spuneți că nu există oameni ăștia. Să nu spuneți că nu există copii aceștia. Faptul că nu vedeți la marile televiziuni comerciale nu înseamnă că nu există. Deci cum puteți? Cum ar putea cineva care își iubește copiii?
Cum ar putea cineva să accepte ca copilul lui să fie injectat cu tot ce hotărăsc guvernanții? Chiar aveți atâta încredere în guvernanți? Spuneți-mi, aveți încredere? Chiar credeți că vă vor binele? De asta ne nenorocesc economia, de-aia ne bagă iară în case, de-aia ne terorizează, de-aia ne îmbolnăvesc terorizându-ne, fiindcă au grijă de noi, că le pasă de noi. Cum puteți avea încredere în ei? Aveți atâta încredere să le dați un cec în alb? Aveți atâta încredere încât să-i lăsați să vă injecteze și copiii și pe dumneavoastră cu ceea ce fac lobby, marile companii, ca să ne fie injectat? Eu nu pot să am încredere în ei. Indiferent de culoarea lor politică, indiferent de cum să numesc. Și nu pot să am încredere în ei pentru că avem experiența ultimilor 30 de ani. Da? Atât de mult a fost distrusă România, încât peste 5 milioane de români au fugit din țară. Suntem pe locul 2 ca număr de populație după Siria, ca număr de populație fugită din propria țară. Măcar sirienii au avut război civil. Vă dați seama că și noi suntem în război, dar habar n-avem că suntem în război de 30 de ani? Fiindcă de-aia au fugit oamenii, fiindcă e un război dus împotriva oamenilor simpli, un război dus împotriva vieților noastre, un război în care noi suntem văzuți doar ca niște resurse care trebuie mulse, stoarse, astfel încât să obțină cineva maxim de profit de pe urma noastră. Uitați-vă la ce se întâmplă în jurul dumneavoastră, uitați-vă la economia țării, uitați-vă la viața dumneavoastră, uitați-vă la ce se întâmplă în spitale, când te duci în spital și te rogi la Dumnezeu să ieși de acolo în viață și să nu iei și alte afecțiuni medicale, să nu ieși de acolo cu mai multe afecțiuni medicale decât cu te-ai intrat. Uitați-vă la toate lucrurile astea. Sau să ieși ars sau să ieși cu picioarele înainte, Doamne. Da, exact cum s-a întâmplat. Uitați-vă la infrastructura rutieră. Nu avem nici măcar o singură autostradă să lege toate cele 3 regiuni istorice ale țării. De ce nu avem încredere oarbă în buna lor credință? De ce? Care ar fi motivul? Dați-ne un motiv, vă rog. Ce au făcut ei ca să avem încredere că ne vor binele? Și mai e un lucru. Să spunem că în reducere la absurd am ajunge să avem asemenea guvernanți. De ce aș avea încredere în niște produse medicale, în niște medicamente, fiindcă vaccinurile sunt medicamente, așa scrie în prospectele lor. De ce aș avea încredere în niște medicamente numite vaccinuri, în condiții în care chiar cei care le produc, ei, înșiși producătorii, nu au încredere în ele, în siguranța lor, fiindcă nu au încredere în ele, nu-și asumă nimic, niciun fel de răspundere legală. De ce, spuneți? De ce? Eu știu că există o stare de oboseală, eu înțeleg și de ce nu ies oamenii, să știți, eu înțeleg. Chiar înțeleg lucrul ăsta, fiindcă văd și la mine. Numai că eu trag de mine, mă chinui, trag de mine să ies în starea aceasta. Eu înțeleg că oamenii au obosit. După un an de zile de teroare permanentă, resursele psihice ale oamenilor sunt golite. Oamenii au fost obosiți. Oamenii sunt aduși într-o stare de oboseală psihică în care nu mai au capacitatea să iasă din starea asta de moleșeală. Și eu înțeleg lucrul ăsta. Dar oameni buni, chiar dacă suntem în starea asta, și eu sunt în starea asta, mă vedeți acum așa, încerc și îmi adun ultimele resurse, dar sunt în aceeași stare ca dumneavoastră. Chiar dacă suntem în starea aceasta de oboseală psihică cronică, e vorba de copiii noștri. Înțelegeți? Eu pentru copiii mei îmi dau viața. Și Dumnezeu mi-e martor. Eu îmi iubesc copiii mai presus de orice. Sunt convins că și dumneavoastră sunteți în aceeași situație și vă iubiți copiii mai presus de orice. Pentru asta, trebuie, dacă vă iubiți și sunt convins că vă iubiți copiii, trebuie să și dovedim asta. Și trebuie să luptăm pentru ei. Ei nu pot să iasă în stradă și să spună nu vrem vaccinare obligatorie. Ei sunt copii. Noi trebuie să ieșim. E datoria noastră de părinți să-i apărăm. Noi suntem datori să ne apărăm copiii. Și haideți să o facem. Vă rog, duminică, pe 7 martie, mâine. Deci mâine, de la ora 15, vă rog, veniți în Parcul Izvor. Lăsați deoparte toate dezinformările la care suntem supuși, toate tălpile care ne sunt puse. Și veniți în Parcul Izvor, nu pentru mine, nu pentru copiii mei, ci pentru dumneavoastră și pentru copiii dumneavoastră. Vă mulțumesc frumos! Ce veți face, domnul Stoian, dacă intrăm în lockdown iarăși? Intru în faliment într-o primă etapă, faliment personal, fiindcă prin măsură pe care le-au impus, mă număr pentru cei foarte grav afectați. Tocmai fiindcă a fost foarte grav afectat timp de mai mult de 6 luni de zile, mi s-a reproșat. Am fost destul de activ și înainte
Grupul meu de Facebook, O dictatură medicală în România, semnul întrebării, nu mulțumesc. Am fost destul de activ și în lupta adusă împotriva tuturor abuzurilor care suntem supuși, dar de martie încolo, fiindcă am fost foarte grav afectat de măsurile acestea luate, foarte grav afectat economic, m-am abținut să mai ies, pentru că n-am vrut să-mi fie rușine cu ceea ce aș fi putut să spun la nervi. Deci dacă avem un nou lockdown, o să fiu pentru cei care probabil, cel mai probabil, vor fi băgați în faliment. Dar cu Dumnezeu înainte, vom reuși să ieșim și din asta. Dacă ne bagă în lockdown, mie nu mi-e de mine, să știți. Nu mi-e de mine. Problema e alta. Problema sunt copiii. Exact. Pentru că dacă ne bagă în lockdown, copiii vor trece prin aceeași teroare prin care au trecut. Stai acasă, uită-te în fața laptopului, stai înfricoșat, fiindcă, din păcate, sunt foarte mulți părinți care își terorizează copiii, spunându-le, vezi că te poți îmbolnăvi, să nu faci aia, să nu faci aia în altă, vezi că te îmbolnăvești, vezi că te îmbolnăvești, că așa spun ăștia la televizor, vezi să nu te îmbolnăvești, vezi că a venit virusul ăsta mai agresiv, o nouă tulpină și te îmbolnăvești. Copiii săracii sunt crescuți într-o stare de teroare care îi va afecta toată viața. Gândiți-vă cu ce fobii vor crește acești copii. Fobie de virusuri, fobie de microbi, fobie de tot, fobie de ceilalți semeni ai lor. Pentru că trebuie să stai la distanță de ceilalți, nu? Stai la distanță, ia distanță, să nu te îmbolnăvești la semenul tău de la cu celălalt copil cu care te joci. Deci nu de mie. Eu mă voi descurca. Eu cu familia mea vom merge și cu ajutorul Dumnezeu vom merge mai departe și vom supraviețui. Dar eu nu mi-am terorizat copiii. Eu, de exemplu, de când au închis școlile și până s-a redeschis, n-am mai stat în București, m-am dus la țară. Copiii mei s-au jucat în curte și m-am dus la țară, deși mie și soției a fost mai greu așa. Dar ne-am dus la țară pentru ei. Ne-am dus pentru ei, fiindcă ei au putut să se joace în curte. Nu am televizor la țară. Am refuzat să-mi iau televizor la țară. Urmăresc știrile accesând o mulțime de site-uri. Sunt la zi cu toate știrile. Urmăresc televiziune online. Dar n-am vrut să am televizor ca cumva din greșeală copiii mei să vadă vreo informație care să-i sperie. Deci am făcut tot ce am putut să am grijă de copii. Și dacă, Doamne ferește, iară se închide țara, ok, voi pleca din nou. Asta este. Dar ce facem cu copiii, cu multitudinea, cu milioanele de copii care săracii, din cauza faptului că părinții lor se lasă manipulați și se lasă terorizați? Ce facem cu ei? Și apropo, ca să fie clar pentru toată lumea, eu cu familia mea am avut coronavirus. Eu nu neg că există. Da, am avut. Eu nu neg că există coronavirus. Și haideți să vă spun ironia sorții. În cele două luni de stare de urgență, și iertare că o spun, n-am spus-o până acum, dar o spun că vreau să se înțeleagă un lucru. M-am numărat între cei care au făcut voluntariat ca să duc alimente vârstnicilor. Deci m-am numărat între voluntari. Odată m-a surprins rău de tot când un bun prieten mi-a zis felicitări pentru curajul tău. N-am înțeles la ce se referă, vă spun sincer. Și am zis, ce curaj? E la fel ca înainte. Ok, e o stare, într-adevăr avem un virus, dar nu-ți trebuie curaj ca să te duci să cumperi pentru niște oameni să le duci alimente. Îți trebuie doar un pic de, să spese de ei. Un pic de compasiune, exact. Și în starea de urgență, vă reamintesc, măștile nu erau obligatorii. Dimpotrivă, guvernul ne spunea să purtăm mască doar dacă suntem bolnavi sau suntem în preajma unor oameni cu afecțiune. Da? Și am mers în toate magazinele. În unele magazine, vă rog, credeți-mă, era plin de oameni, în stare de urgență, că eram jumatea zilei și era plin de oameni. Da? Stăteam la unii în alții, că erau și magazine mai micuțe. Mai micuțe, da? Nu am avut coronavirus, n-am luat coronavirus, m-am dus la țară. Pe 30 octombrie m-am trezit că nu mai am miros. Stând la țară, da? Pe 30 octombrie. Și soția a rămas fără miros, deci fără miros total, gustul alterat puternic, dar mai simțeam distinția între dulce și sărat, de exemplu, dar puternic alterat. Noi am avut, după ce a avut mama mea coronavirus, mama mea a avut și cred că de la ea am luat, a avut cu 12 zile înainte coronavirus. Mama mea e supraponderală, ca să nu zic obeză, da. Este de fapt obeză, cardiacă de 30 de ani, 3 zile a avut dureri mari de oase și de mușchi, dar după aceea și-a revenit, încet și-a revenit. Și am urmat la spital. Doamnă, dacă o duceam la spital, ținând cont de mărturiile oamenilor care au fost la spital, mai ales în perioada aceea. Ținând cont de mărturiile aparținătorilor celor care au fost la spital, tare mi-e teamă că în momentul ăsta mama era într-un sac negru.
aruncată goală într-un sac negru și îngropată. Pentru că am văzut ce s-a întâmplat. Din fericire am urmat un tratament care a fost făcut public de un medic de la Spitalul Elias. În esență am luat vitamina C, vitamina D, quercetină, aceasta este o substanță foarte utilă. Mamei mele i-am mai dat melatonină pentru liniștire, ca să poată să doarmă, fiindcă era săraca îngrozită. Ea văzând la televizor că se moare pe capete și că e un virus ucigaș, s-a speriat. Exact. Să știți că mi-a fost foarte greu să o liniștesc, dar într-un final am reușit și am mai luat anticoagulant. Pentru că acest virus duce la creșterea viscozității sângelui. Și mulțumesc lui Dumnezeu, am trecut prin aceasta, pe mama am izolat-o atunci. Noi după aceea ne-am izolat și mă bucur că am fost la țară, fiindcă am putut să ieșim măcar în curte și să respirăm aer curat. Și copiii au putut să se miște în curte. Da? Eu n-am avut nici măcar o zi de temperatură, nici măcar o secundă n-am avut temperatură, doar nas, și am mai avut congestie nazală foarte puternică. Senzația puternică de nas înfundată rău de tot. Eu n-am avut temperatură, soția a avut 2 reprize de temperatură în 2 seri și a luat cât un paracetamol. Băiatul cel mare s-a văitat de congestie nazală câteva zile, iar cel mic a făcut într-o singură seară temperatură și a administrat soția cred că Panadol, un antitermic. Și după aceea n-au mai fost probleme. După 14 zile am ieșit din curte, nu din casă, că din casă am ieșit în fiecare zi în curte, am ieșit din curte și a fost tot în regulă. Ne-am izolat și atenție, ne-am izolat. Nu fiindcă ne spunea X sau Y, ne-am izolat în primul rând pentru noi. Fiindcă am fost conștient că în starea aceea e bine să nu mai spun. Testul, doar că Nu, dar n-a făcut testul. Nu, dar în viața mea nu mi-a pierit mirosul. În viața mea. O să știți că am fost răcită acum 2 sau 3 ani, cred că o lună de zile. Mă dureau toate, inclusiv gust, miros, lipsă. Ok, am înțeles, eu n-am pățit asta. Și nici soția. A fost pentru prima dată în viață când a dispărut mirosul și mare parte gustul. Și de asta nici n-am mai avea rost să mai fac testul, fiindcă mi-era clar că am luat coronavirusul. Era simptomatologie și plus congestia nazală, iar un alt simptom foarte clar. Nu ne-a curs nasul, atenție, împotriva, aveam congestie nazală. Nu ne curgeau, nu aveam mucozită să ne curgă. Deci pur și simplu am avut o mulțime de simptome și mi-am dat seama, n-are rost. Am stat cu minți acasă, n-am ieșit din curte 14 zile și m-am zis, n-am ieșit din curte pentru noi, ca să nu luăm și alte virusuri. Ați fost curajoși în perioada aia în care ați văzut ce știri dădeau alarmante? Doamne, n-am fost curajos. N-am fost curajos. Nu e vorba de curaj aici, e vorba de responsabilitate. Eu zic că m-am comportat suficient de responsabil și față de mine și față de semenii mei. Pentru că am zis, n-am ieșit din curte, dar în schimb, dacă anunțam, așa cum suntem sfătuiți, anunțam medicul de familie, după aia venea DSP-ul, ne băgau în spital, nu știu dacă mai ieșeam toți din spital. Nu știu. Așa că, deci eu nu pot să mă acuze nimeni că minimizez acest virus. Nu e vorba de minimizarea virusului. Am trecut până el. Am văzut-o pe mama mea 3 zile băitându-se de puternice dureri de mușchi și de oase. Da? Și am stat lângă ea și am ajutat-o cât am putut. I-am dat tratamentul acesta pe care l-a recomandat un medic la Spitalul Elias. Evident că dacă ferească Dumnezeu, întotdeauna am spus și mamei și am urmărit și la noi, evident că dacă am fi avut probleme, dificultăți de respirație, în momentul ăla eram obligat să apelăm la 112. Dar ce rost avea să aglomerez eu spitalele și familia mea să aglomerăm spitale cât timp simptomatologia era redusă și nu aveam nevoie de asistență medicală? Erau alți oameni care aveau nevoie de asistență medicală. Dacă nu mai puteam respira, atunci aveam și eu nevoie de asistență medicală și apelam la asistența medicală. Așa, în loc să ocup spitalele, să ocupăm 6 locuri din spital, și acele 6 locuri în spital poate au fost ocupate de alți oameni care aveau nevoie de asistență medicală. Nu m-am dus să aglomerez inutil spitalele. Deci eu nu neg existența virusului, eu spun altceva. Prin măsurile care ne sunt impuse, suntem distruși. Pentru că oameni buni, în condiții în care, Doamne ferește, să mai vină cineva cu ideea unui nou lockdown, să mai închide iară țara. Pentru că în momentul ăla distrugem total mare parte din capitalul autohton, de micile afaceri. Și gândiți-vă că vorbim de milioane de oameni direct afectați. Pentru că cineva care are o mică afacere, cum era și doamna care a fost invitată în emisiune, este ea, soțul și 2 copii. Însă are o mai mare afacere, dar sunt unii care chiar au mici afaceri. Hai să luăm în calcul meșterii populari care trudesc și duc arta tradițională străveche.
PFA-urile, handmade. Sunt deja terminați sau la un pas de faliment și un nou lockdown i-ar băga în faliment total, i-ar distruge. Și gândiți-vă ce se întâmplă dacă un om ajunge în faliment și dacă, ferească Dumnezeu, mai ești îndatorat la bănci și este executat de bănci. Păi trăiește într-un stres continuu. Ce face stresul? Ne scade capacitatea de apărare a organismului, scade capacitatea sistemului imunitar să funcționeze în parametri optimi. Și atunci riscul ca acele persoane să se îmbolnăvească, inclusiv de coronavirus, crește exponențial. Deci, practic, prin măsura asta de închidere a economiei, prin măsura de impunerea unui nou lockdown, asiguri un nou val de îmbolnăviri. Nu faci nimic altceva. Asiguri un nou val de îmbolnăviri. Fiindcă oamenii aceia supuși unui stres foarte puternic se vor îmbolnăvi. Nu vor fi sănătoși. Da. Mulțumesc mult de tot că ați fost de noi. Și eu vă mulțumesc. Îmi cer scuze dacă m-am lăsat la de val. Dar să știți că, deși încerc să nu mă exprim în direcția asta, dar chiar mă doare sufletul când văd în ce hal am ajuns. Chiar mă doare sufletul să văd în ce hal suntem terorizați. Și cel mai mult mă doare sufletul când văd copiii ăștia mici, cum sunt și ai mei și cum sunt și alții, care pur și simplu sunt supuși unor practici de tortură prin obligarea lor să poarte mască inclusiv la sport. E halucinant. Dacă în urmă cu 2 ani de zile eu aș fi venit sau oricine altcineva să spună că va urma așa ceva, mi s-ar fi zis, dă-te mă de aceea, tu ești nebun, tu nu ești în toate mințile, cum se întâmplă așa ceva? Dar se întâmplă. Se întâmplă și noi trăim chestia asta și știți ce e rău? Rău este că ne învățăm cu răul. Asta este rău. Rău este că ni se aplică tactica broaștei puse la fiert. E dovedit științific și închei cu asta, e dovedit științific. Dacă iei o broască, o pui într-un vas cu apă și vasul acela e cu apă fierbinte, broasca sare afară să salveze viața. Dacă o pui în apă rece și treptat crește temperatura, la un moment dat, când temperatura ajunge foarte sus, broasca nu mai are resurse să sară, pentru că și-a consumat resursele ca să se adapteze la creșterea treptată a temperaturii și este fiartă de vie. Asta e tactica care ni se aplică, oameni buni. Și dacă noi continuăm să stăm să fim fierți, noi și copiii noștri avem de suferit, nu cei care ne impun aceste măsuri. Vă mulțumesc. Mulțumesc și eu încă o dată. Deci mâine la orele 15, Parcul Izvor. Vă rog, mâine la ore 15, începând cu ora 15 în Parcul Izvor, vă invit și vă rog pe toți cei care vă iubiți copiii, aveți grijă de sănătatea lor, vă pasă de copiii dumneavoastră și de dumneavoastră, vă rog, veniți ca să spunem un nu categoric încercării de legiferare a fără de legii vaccinării obligatorii. Vă mulțumesc mult de tot. La revedere. La revedere, toate bune. Toate cele bune, la revedere.